și cât s-a angajat sunt aici? Funcționari publici și personal contractual, 36 avem aici la birou. 36 la birou și la lucru, la întreținut, la mecanici, șoferi? Nu avem doi șoferi, avem în cadrul acestor 36. Doi șoferi pe mașinile mici pe care... Direcțiile alea la dispoziție. Deci noi mai ne ocupăm de partea, să spunem, tehnică și de gestionare financiară. Nu avem o secție de drum, nu avem muncitori care efectiv prestează muncă fizică care trebuie de deci personal, să spunem, TESA. Doar personal TESA, fără niciun muncitor. Și doi șoferi care sunt în mașinile mici. Da. Și vă ocupați de întreținerea și reparația locurilor. Așa este gândită organigrama Consiliului Județean, așa a fost gândită această... Deci, practic, cu ce vă ocupați? Ce faceți dumneavoastră? Ce facem noi este solicitarea de la Consiliul Județean a fondurilor necesare pentru a face lucrări de întreținere, reparații și modernizări ale drumurilor județene, ale rețelei de drumuri județene, având în vedere că rețeaua de drumuri județene, care are o lungime destul de importantă, aproape 900 de km de drumuri, în perioada în care am venit eu, respectiv sfârșit de noiembrie 2017, această rețea de drumuri județene era într-o stare de degradare foarte, foarte mare, am mai declarat-o undeva în jur de 90% rețeaua distrusă. Da? Noi facem informări către Consiliul Județean cu lucrările pe care noi considerăm că trebuie să executate. Și cum vedeți asta dacă nu aveți oameni în teren? Numai din ce avem, nu, avem oameni care se ocupă de ceea ce înseamnă vizualizare, inspectare, grad de degradare. Din personalul TESA, da. Ei merg și exact, pe drumul și văd ce cazul ne confruntăm, gândim soluții de remediere, solicităm fonduri, iar în limita fondurilor pe care le avem, încercăm să intervenim pe aceste drumuri, bineînțeles, toate lucrările care se fac cu terți prin achiziții sistemul public. Sunteți un intermediar, cum am zice, că nu constatați, prezentați informarea la Consiliul Județean că drumul ăla e stricat sau aia nu-i bine. Consiliul Județean vă dă banii. Solicităm fonduri. Ei vă dau banii și dumneavoastră ei scapă de responsabilitatea cheltuielilor și preia dumneavoastră, da? Da, noi organizăm licitații, procedurile de achiziție, proceduri de urmărire a execuției. Dumneavoastră și urmăriți. Da, da. La fel, prin TET urmărim Câți bani ați primit de-a? Știți așa, grosul modul, de exemplu, în 2020, câți bani ați primit de la Consiliul Județean? Am aici o situație a achizițiilor, dacă doriți să vă uitați și suma totală. În paralel aveți pe toți cei 4 ani, suma totală, imediat o să vă spun, pe anul 2000. Deci pe anul ăsta, cât bani ați 2020. Sau o să vină cine să pe anul 2020 avem așa. La ora actuală avem proceduri și sume pe care noi le-am licitat pentru lucrări în valoare de 23.153.934. Deci atâta v-a alocat Consiliul Județean sau ăștia-s bani cu tot? Astea sunt doar strict pentru drumuri. Bani folosiți strict pentru drumuri. Pentru reparații, lucrări de reparații. Pe care vi-a virat Consiliul Județean. Nu vorbim de bani luați pe lucrări câștigate prin fondul. Da. 20 de milioane da. Și pe anul trecut. Anul trecut, 2019, imediat am pe toți anii, anul trecut a fost un alt fel de an, 2019 am avut pentru lucrări de drumuri 94.222.896, doar pentru lucrările de reparații, intervenții pe calamități,
servicii de proiectare, deci aici tot ceea ce se referă la... Deci altceva în afară de fonduri. Da? Altceva în afară de fonduri. Deci asta deci e ce vă plăti Consiliul Județean. Da, deci aici sunt toate sumele pe care noi le-am atras pentru lucrări de drumuri din Consiliul Județean, prin hotărâri de guvern pentru calamități, prin 2018. Între mai văd eu foarte bine. 2018 am avut 31.215.808. Da. Deci, practic, sunteți un intermediar. Și am înțeles că și serviciul salvamente aici, nu? Da. Tot în 36. Da. Sunt, aveți un organigramă asta de funcție? Nu am mai pregătită, dar pot să o solicit. Da. Două secunde, vă rog. Fondul de salarii pe toată totalul, pe luna. Sunt la situația pe 2020, celul pe ani. Deci salariile pe an sunt la nivelul datei de astăzi, la 8.000. Deci totalul este 2.937.429. Asta este pe anul... De tot anul 2020. Octombrie inclusiv. Nu, nu, nu. Asta este la decembrie. Dacă vă zic, am situația și la zi, am exemplu. Dar la decembrie, pe un an. Asta e brutul, da? Cu totul, da? Da, da. Deci, domnul, da, serviciul ăsta nu și are rostul ăsta toată buiei de sfințat cu totul, că se pot absorbe o parte din care, cât ce ar să zicem, personala, contabilitatea... Avem, așa, avem, deci, structura organizatorică este compusă din trei servicii, un serviciu de achiziție, un serviciu de evidență și urmărire drumuri, un serviciu de contabilitate. Deci ăsta, serviciul de achiziții și serviciul de contabilitate, asta trebuie să meargă... Deci ăsta e... În cadrul serviciului de contabilitate mai avem și acele persoane conexe, respectiv cei doi șoferi, arhivarul... Asta toate, deci ăsta trebuie să postul care se dublează. Că, practic, rolul lor aici este doar de a intermedia, că ei nu fac absolut nimic decât intermediază. Și, bineînțeles, descarcă răspunderea da. Pe care Consiliul Județean sau președintele sau cineva... Vă trebuie să-și asume. Păi da, și nu ți-e ușor de scăpați, zice, domnule, noi nu ne mai asumăm, nu știm ce au făcut ei, bineînțeles. Deci asta, părerea mea este că asta a fost singurul scop. Să se scape de răspundere. Nu? Nu? Altfel la ce? Să ne angajez la birou de personal, să angajez contabilitate, să angajez pentru ce într-o altă structură. Asta rămâne că și acolo e contabilitate, și acolo e birou de personal. Dar ei au fost structura Consiliului Județean până în 2017. Nu, eu la sfârșitul anului 2017, când am venit aici, deja lucrurile erau, deci direcția de drumuri județene era scoasă din direcția de patrimoniu. Personalitate juridică. A fost în direcția de patrimoniu. Da, a fost în direcția de patrimoniu. O altă chestie care este în anagrama. Și înseamnă că 10 sunt vacante, nu?
Da. Vacante, nu vacante, avem 3, doar că am spus 36, avem aici la birou, din cei 10 sunt serviciu salvamont care e la noi. Deci 36 sunt acolo, nu sunt aici. Am înțeles. Deci nu vin toată ziua la birou. Da, domnule, deci 36 de oameni sunt aici, plus 8 la salvamont și plus aia sunt și avem 3 locuri vacante. Câte? Deci 43 sunt ocupate, da? 43. Nu 36. 43 cu salvamontul care e la Monterey. Salvamontul cât sunt? 8 cât sunt? Total. Per total sunt mai mulți, 8 sunt la Muntele Mic. 8 la Muntele Mic? Da, 2 avem la Herculane. Nu pot fi 8 la Muntele Mic. 6 la Muntele Mic și de la Herculane. 6. Păi sunt 11 de toți. Avem un șef de serviciu și 10 unde sunt împărțiți. 2 avem la Herculane. Alo? Da. Da, bună ziua. Care, câți nu sunt în, nu vin la lucru aici în Reșița? În Reșița, deci numai Salvamontul, numai doar Salvamontul, de la Muntele Mic. Muntele Mic și Herculane. Și Herculane. Da. La Muntele Mic și la Herculane, eu știu că la Muntele Mic sunt că 4, la Herculane una am văzut. Nu, 2. 2 sunt? Da. Pe stat de plată pe sau pe plată? Pe stat de plată, vorbim doar de cei cu statul de plată. Deci aia înseamnă 6. 6 nu. Și nu. Aici, la Reșița, efectiv, la serviciu Salvamont, sunt 4 persoane. Șeful de serviciu și 3 care fiecare are în subordine unul Muntele Mic, unul Semenicu și unul Herculane. Azi cât sunt aici? 10, 15? Acum, efectiv, dacă stăm să ne uităm... Acum, vă spun exact cât avem un birou și, și unde sunt fiecare pe teren. Avem niște recepții de făcut. Dar vă uitați pe condiții. 43 minus 10 la Salvamont, 33 de oameni. 33. În 33, teoretic, pentru același lucru ar trebui să rămână maxim 10. Dacă ar fi să se ocupe de rezidența domnilor. E clar aici, deci asta, compania asta de asta a fost, direcția asta pentru asta a fost făcută, ca să scoată responsabilitatea de pe Consiliul Județean și să ei să liciteze, ei să verifice, nu? Voi licitați, voi verificați, voi faceți aici, sunteți și centrați și dați cu capul tot răspundeți. Noi, la începutul fiecărui an, atât lista lucrărilor de reparații și întreținere, cât și lista lucrărilor de investiții pe care le considerăm necesare, le aprobăm în Consiliul Județean. În funcție de această listă și în funcție de fondurile pe care le avem, noi de demarat proceduri de achiziție, demarăm pentru absolut toată lista. Iar în funcție de sumele pe care le avem alocate și fondurile pe care le primim, aceste lucrări se execută. Și bineînțeles, funcție de necesitatea și calitatea lucrurilor. Cu pregătirea pentru iarnă, cum stați? Stăm, zic eu, relativ bine. Săptămâna viitoare urmează să facem înștiințare către toți operatorii să își pregătească bazele pentru controle. De principiu, undeva la 1 noiembrie, facem controlele bazelor care sunt cu munții. Iar... Câte locații unde iarna e problema la dezăpezirea asta? Câte aveți în județ? Destul de multe zone sunt cu probleme. În primul rând, Muntele Mic și Semenicu, care sunt cazuri speciale. Speciale. Da? Dar mai sunt zone, să spunem, speciale în dezăpezire. Sunt zona de Șopotul Nou, Cărbunar, Stăncilova, la fel Sasca, zona aceea care este și aceea o zonă de munte unde dacă ninge foarte mult și acolo aveți un contract de zăpezire încheiat cu o firmă pe toate locațiile sau pe fiecare? Nu, sunt lotizate, am avut contracte multi anuale pe fiecare lot și în funcție de cât de mult se acționează, deci la început pe cei 3 ani se gândește o sumă pe baza experienței din trecut, se alocă o sumă pe contractele de 3 ani și în funcție de cum se utilizează fondul, cât de mult se intervine în fiecare iarnă, aceste contracte pot fi, cum este cazul la Muntele Mic, cum a fost cazul, cum este cazul pe 5 octombrie, Reșița, Grădinari, unde sumele cu care intram anul ăsta în iarnă ar fi fost insuficiente, poate ar fi fost suficiente pentru o decontare de 2 săptămâni de acționare. Am avut o prevedere în contractele multianuale de reziliere și am reluat procedurile ca să putem să intrăm cu sume pe următorii 3 ani prevăzute. Să nu intrăm, am avut un exemplu, pe Reșița Grădinari, n-aveam 20 de mii.
20.000 de lei din experiență este o lună de acționare. Și, la... și ajungeam în luna decembrie-ianuarie fără contractant. Da. Fără operator. Și acum pentru anul ăsta, că deja la munte dă cu zăpada puși. Pentru anul ăsta singura procedură de achiziție în derulare, dar se pare din informațiile pe care le-am de la colegii mei că se va finaliza raportul procedurii în maxim 2-3 zile, este Muntele Mic. Muntele Mic. Unde avem doi ofertanți, se face analiza la propunerile financiare. Și acolo e pregătit tot, că eu știu la Muntele Mic, acolo niciodată nu funcționa treaba cum trebuie, niciodată, niciodată. Acolo e... Este și o situație specială la Muntele Mic și locațiile sunt foarte greu de... de găsit, adică bază avem jos la telescaun, dar nu avem, din punctul meu de vedere, acolo ar fi fost necesar și anul acesta. Am solicitat două turbofreze, din care una să fie sus pe munte, una să fie la telescaun, până acum am avut una singură, care să meargă concomitent una spre cealaltă, în momentul în care sunt zăpezi foarte mari. Vă luați la Muntele Mic, am văzut că ați majorat prețul, ați dublat față de anul trecut. Tocmai din aceste cauze, utilajele pe care le-am avut au fost total insuficiente și s-a dovedit că nu se poate face cu... Noi am încercat întotdeauna să folosim banul cât se poate de eficient, doar că nu tot timpul reușești din ceea ce ți-ai propus să faci față, mai ales în... în situația lucrărilor de dezăpezire. Trebuie să știți aici că acum eu nu vorbiți cu cineva care nu știu. Și vă cunoașteți foarte bine muntele. Deci, haideți să... cu ce utilaje trebuie și cu ce face și acum trebuie două freze și trei. Deci trebuie o firmă serioasă care să poată să facă treaba asta și nu trebuie... tot felul de, nu știu, care sunt criteriile de licitație, cum le pretindeți acolo, dar faptul că dublați suma, cât e acum pentru Muntele Mic? Nu știu să vă spun. Două secunde, mă uit să văd dacă am în situația asta și valorile. 1.500.000 ar trebui să da, contractul. Da. Și pregătit drumul acolo, ați văzut că știți că înainte de sezon trebuie drumul să fie pregătit pentru a putea fi curățat, să fie marcat, să fie curățat marginea drumului. De aceea și facem operatorilor solicitarea de a se pregăti și de a intra în bază, deși au în caietele de sarcini prevăzut inclusiv lucrări pregătitoare, nu doar intervenția în momentul în care a nins sau va ninge, da? Deci au acolo... trebuie să-și curețe rigolele, trebuie să curețe sistemul de curgere apelor, trebuie să poată să-și facă defrișări. Deci sunt sume pe care noi le putem plăti fără niciun fel de probleme, sunt prevăzute caietele de sarcini achizițiilor pentru aceste lucruri. Deci lucrări pregătitoare, perioade de emisoare. După ce ați plătit acum anul trecut, sau când acum 2 ani, 2018, la... Brădulețul uriaș, după ce ați plătit 80 și ceva de mii de roni, tunsul ieri la marginea lumea, ați verificat acolo, ați făcut decepția lucrării, pentru 2018 asta. Nu cred că a fost în 2018, nu știu dacă eram eu, cred că domnul Motolan era director atunci, și cred că e undeva sfârșitul 2017, din ce mi-aduc eu aminte, din ce am văzut acum Brădulețul. Aveți factură, aveți contractul, aveți iar... Cu siguranță ar trebui să fie. Spuneți-l caute, contractul și factura. De acolo ați plătit 20.000 de euro. Nu m-am plătit. Și... Rămâni de activitatea dumneavoastră, așa, și de cum ați ce treaba? Sincer, de când am venit, efectiv, m-am dat, zic eu, având în vedere ceea ce am găsit și având în vedere că de cele mai multe ori trebuie să lucrez cu materialul clientului, mi-am dat, zic eu, toată priceperea de a face lucrurile cât se poate de bine. Și am încercat și să... Ziceți că e bine acum. Eu nu spun că e bine. Eu spun că întotdeauna se poate și mai bine, doar că lucrurile au fost într-o stare groaznică. Gândiți-vă că eu am venit aici în direcția asta de drumuri și n-am găsit un inginer construcție.
Și acum sunt? Sunt doi tineri pe care am reușit să-i aduc. Ce engine sunt? Poftim? Ce engine sunt? Industrial constructor, da. Și în direcția asta de drumuri, eu n-am găsit niciun inginer construct. Și niciun inginer de drumuri? Cu atât mai puțin de drumuri. Aia sunt foarte puțin. Of, eu... Nu ați văzut ce pregătire aveți. Inginer construct. Eu la ora actuală suntem trei inginer construct. Eu și încă de băieți. Da! 2007. Atunci ați recepționat în decembrie 2017. Da, atunci ați recepționat direct. Recepție parțială. Și plata când ați făcut aici? Nu. No. Probabil imediat după aici. Ordinele de plată, nu știu dacă le am aici. La factura este din a 6 2018, da, da, și a venit la factură, după un an. Pentru că în decembrie am avut o parțială și probabil finalizarea au făcut-o în anul 2018. Deci asta a sprăvit-o în luna 6, 46 de mii, nu? Da. 46 de mii, luna 6, da. 2017. Și contractul când ați încheiat? În 2017, în siguranță. Adică mai avem o recepție foarte scurată. Da? Da. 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 Aici, da. Aici, din 8-a, 12-a, 2017. Deci contractul din 8-a, 12-a, 2017 și prima plată a fost în a 6-a, sau? Nu, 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 nu. În 2017, în 2018. O plată, o factură am găsit. Stați două secunde, ca mai e liniște. Văd că avem o recepție parțială în 2017, până a 12-a, 20-a, 12-a. Da, și aici văd că vine cu, probabil, la plată, cu această parțială care s-a făcut luna decembrie 2017, înregistrată în 22 aprilie. Și cealaltă, și cealaltă a fost în a 6-a, probabil, 2018. Deci văd că au avut mai multe categorii de lucrări de făcut, nu doar de fișări. Pe contractul, la valoarea la contractului. 79.000 de lei fără TVA. Deci totalul ar fi 94.000. Dar personal n-ar fost să vedeți lucrarea, nu au făcut cineva recepție, din asta n-a spus. O comisie de recepție, da. O comisie de recepție, da. Și nici nu știți că s-au făcut lucrările cu personal angajat la primărie. Și că asta e firma fratelui primarului, dar nu contează, asta nu e. Deci ați rezolvat problema, ați dat 20.000 de euro pentru curățatul drumului. Azi trebuie să-i dați din nou, oricum nu-i curățat. Sunt drumuri în care am intervenit chiar și de 2-3 ori, da? Dacă este un an cum a fost anul 2020, deci în anul 2020 vegetația a fost crescut. Deci dumneavoastră considerați că v-ați făcut treaba, da? Eu am spus, eu mi-am adus toată priceperea pe care am avut-o ca să încerc să rezolv cât de cât lucrurile. Deci aici situația în care trebuie să vorbim cu Dragan și să desfințăm asta, da? Să o aducem înapoi la Consiliul Județean, să eliminăm locurile care sunt, vedem ce personal putem să folosim aici, să preluăm de aici și după aia asta toate o să trebuiască să facă parte, de aceea nu să facă parte toată activitatea și toate contractele lor din 2000, de când e direct.
direcția asta? S-a desprins de direcția de patrimoniu undeva în 2016. Deci în 2016 trebuie văzut toate lucrările care au fost contractate, modul de contractare și bănuții, și modul de urmărire și inclusiv pe ceea ce e recepționat ca și rezolvat, trebuie să vedem ca și direcție de lucru. Asta avem timp tot anul viitor, că e mult de lucru și nu se putem. Inclusiv dumneavoastră faceți recepțiile la lucrările, de exemplu, asfaltare de drumuri, da? Da. Ați organizat licitația? Da. Ați verificat, aveți diriginte de șantier, da. Sau tot cu diriginte de șantier? De aici. Se poate urmărirea? Nu, nu angajați. Nu angajați. Extern. Cu diriginți externi. Da. Trebuie văzut procedurile de control și trebuie să verificăm lucrările care sunt gata. Da? Prin sondaj, nu se poate că nu pe toate, dar trebuie să vedem. Okay. Asta este ce vom face cu analiza activității acestui departament. Da? Ca timp, domnul Stan, ca timp de absorție acestui departament, cum ce înseamnă? Constituirea Consiliului, proiectul de hotărâre. Bun, constituirea asta o să fie probabil să... Hai să luăm două săptămâni, ca și... Două săptămâni, da? Ca și termen așa rezonabil, după aceea elaborat proiectul de hotărâre de... Deci proiectul de hotărâre va trebui să fie gata, că noi dacă facem, deci trebuie o hotărâre odată cu alegerea vicepreședinților, da? Și de-abia după ce se aleg vicepreședinții și Consiliul, da? Dar după aceea intrăm în ședințe normale. După aia, deci o să facem o ședință extraordinară imediat după aia și noi o să avem documentele pregătite până atunci, vorbesc și cu Darian Ciobanu, să le pregătim acum, în așa fel încât în momentul în care s-a constituit Consiliul, facem o ședință extraordinară a doua sau a treia zi, noi să avem deja temele, să nu mai lungim încă o lună. Că o lună, o 30 de salarii aici care pentru nimic, că de fapt e pentru nimic aici. Pentru nimic. Că licitații poate să facă și Consiliul Județean, un om de acolo sau o comisie de acolo, că și Consiliul Județean are încă comisie de licitații. Are serviciu de achiziții. Păi la ce să avem 3 servicii de achiziții? Pentru ce? Să... Înțelegi? Atunci noi trebuie din cel puțin noiembrie, hai că poate noiembrie, dar din decembrie nu mai trebuie să aruncăm bani. Vedem ce putem să folosim de aici, ce inginer, ce mai fi dacă avem nevoie, îi ducem dincolo, la Salvamont trebuie să facem un serviciu special separat. E pot mult să mai separat, pentru că funcționează pe lege specială și legea. Au lege specială, da. Rămân un serviciu separat și gata, pe care îl gestionează, le trebuie și lor contabilitate separată. Nu le trebuie. Întărim echipa acolo, adică mai bine luăm un contabil în plus acolo din ce e aici, că cu siguranță există personal care poate să-și... Și asta repede trebuie să fie. Asta sunt cel puțin 20 de salarii care merg aiurea, fără folos. Adică se dublează. Da? Deci asta e. Și după aceea, de aceea avem timp aici să le luăm fiecare în parte. Da? Asta este un cui separat? Ea. Da. Sigur. Personal, este cui separat, e avantaj. Și cu execuție bugetară. Nu? Este aici ai avantaj. Avantajul, dacă vrei să fii, cum să spun, mai controlat mai puțin, e că ei, Curtea de Conturi, controlează odată la 3 ani. Nu e ca odată la an. Și odată la 3 ani e cam gata un mandat, știi? Te scap, ușor. Înțelegi, nu? Că aici sunteți odată la 3 ani controlați de Curtea de Conturi. Asta iară poate să fie o motivație. Sau putem fi controlați în cazul în care la Consiliu se face strict control pe momentul respectiv. Consiliul Județean are corp de control, nu? Da. Deci la Consiliu, de la corpul de control al Consiliului Județean, acolo trebuie să începem, să vedem ce oameni sunt și să vedem, deci cu aia trebuie să începem prima dată. Că și, de exemplu, la Aqua Caraș,
auditul pe care îl facem cu firme private costă bani mulți. Și el merge în o anumită direcție, pe când dacă facem noi auditul Consiliului Județean față de activitatea de la avocat, de exemplu, putem face cu oamenii mei noștri și mergem direct, deci acolo va trebui la corpul de control al Consiliului Județean, va trebui, de acolo trebuie să începem. Ăia să vedem cine sunt, ce expertiză au și să vedem acolo de afară ce putem să aducem un om care poate să ne, să ne garanteze transparența și neimplicarea, adică neafilierea cu unii sau cu alții. Și ăla trebuie să fie organismul de control principal, nu auditorul extern. Auditorul extern sunt scumpe. Un an de zile, de exemplu, pentru un an, 6.000 de euro. E mult, nu plătește. Adică să verifici activitatea pe 4 ani, e 25.000 de euro. Și n-are rost. Adică ia-ți bani pe care putem să plătim salarii la oameni care. Deci asta e corp de control puternic, da? Nu cu mulți, ci cu buni. Și nu avem nevoie de descentralizare în genul ăsta de activități. Că dacă Consiliul Județean semnează și dă 90 de milioane de lei într-un an pentru întreținerea de drumuri, ca să meargă la o direcție care după aia ei din aceiași bani iau și fac același lucru dându-l la altul, asta poate să facă și Consiliul Județean. Aici e gata. Nu vreți să vă dați demisia, nu credeți că ar fi mai bine, vă trebuie. Nu vis-a-vis de afirmațiile de pe Facebook, alea sunt, da, deși nu sunt... Nu sunt ok, chiar vreau nu, să vă spun scuze, a fost o euforie, ca într-un meci de fotbal. Nu, dar vă dați seama ce penibil, da, și e, ce nepotibil. Iată, vreau să cer scuze și mi le cer public. Nu, numai eu vă spun că faptul că dumneavoastră puteți zâmbi în fața mea după ce mi-ați dat pe românește și încă rămâneți aici, fără să aveți puterea și responsabilitatea, spune, domnule, am greșit, la revedere, denotă că... Nu asta este motivul rămânerii mele aici. Nu, eu vă înțeleg. Deci nici motivul plecării nu trebuie să fie asta. Că astea sunt lucruri... Care nu au nimic comun. Eu, oricând, sunt dispus să las locul oricui, singurul lucru pe care mi-l doresc, este ca plecarea mea să facă în urma unui control în care să, pe care mi-l asum, plecarea momentul în care... Plecarea dumneavoastră, să vedem dacă este... Eu nu v-am cunoscut, deci, niciodată. Ba, dar ne-am cunoscut. Când ne-am cunoscut? În 2008. Poate, nu ne-am cunoscut, dar eu nu vă simt nimic. Ba, dar am stat la masă. La unde? La pensiune, la Florina cu Maria, cu... Lupul cu... Probabil, eu nu era o chestie, deci, de poate că n-am întâlnit proiect. Nu, am stat chiar mult. Câteva ore am stat pe proiectul. Deci considerați că sunteți mulțumit de munca pe care ați făcut-o, că ați adus un bine, un plus în activitate, da? Eu zic că față de situația de la 2017 până acum, adică se vede un progres. Bine, o să constatăm asta. Cam atâta. E simplu. Yeah. Yeah.